Ce? Ai fost mai mare de pichi. Mai și nu mă făcea. Barney, Barney! Ha, ce mușcă. Da, să fug eu acum și vine după mine. Hai, cum? Ia mai stai pe aici ca să-l mai vedem și de aproape. Maxi! Barney, cine-i iubit acolo? Hai! Katia! E ca Vicky, e ca Vicky! Ce face? Mușca. Ia mai sufle. Leit ca Vicky, Vicky așa face. Moxie, nu. Maxi! Nu. Ia să. Barney. Cine-i iubitul? Ia să-l vedem, ia stai. Ia iubitul să te văd, mă, și eu, mă, ia mă. Cine-i iubitul? Cine-i iubitul?